Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit! Primăria Municipiului Alexandria derulează o serie de proiecte și investiții în această perioadă. Tocmai de aceea vă propun să aflăm mai multe detalii și informații cu privire la aceste proiecte de la primarul Municipiului Alexandria, domnul Victor Drăgușin. Vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Mare plăcere oricând, vă stau la dispoziție și sper că privitorii să înțeleagă mai multe din ceea ce facem în această perioadă. Da, să le explicăm mai pe îndelete și mai pe înțelesul lor, nu așa cum reiese din documentele oficiale, știți că acolo trebuie să scriem mai tehnic, sunt aspecte mai tehnice și trebuie să le explicăm mai pe înțelesul lor ca să înțeleagă mai bine. Vreau să vorbim în primul rând despre aceste parcări cu plată care au fost și intră din nou în vigoare de la 1 iulie. Subiectul nu este nou. Aș vrea să vă spun tuturor cetățenilor municipiului și nu numai, afectează și pentru că sunt mânenii, și foarte mulți care în tranzit au anumite probleme în municipiu. Reprezintă una din primele trei probleme ale municipiului Alexandria și anume posibilitatea de a avea un loc de parcare. Astăzi când vorbim, municipiul are înmatriculate pe raza localității noastre peste 13.600 de autoturisme. Dacă mai punem și un tranzit, o medie zilnică, undeva la 800 de autoturisme care tranzitează municipiul Alexandria, constatăm că numai din cifre avem o mare problemă. Și în campania din 2016 am amintit de faptul că locurile de parcare, încercăm să rezolvăm o parte din ele, pentru că nu putem. Deficitul de locuri de parcare la nivelul municipiului Alexandria este de 7 hectare, undeva la 4.000 și ceva de mașini, care nu își regăsesc un loc civilizat de parcare. M-a determinat să, pe de-o parte, să eficientizăm, eu știu, utilizarea acestui domeniu public, străzile din zona centrală și să încercăm o soluție. La vremea respectivă eu am propus o parcare în afara orașului pentru autoturismele care sunt înmatriculate pe firmă. Sigur, să asigurăm transportul în comun din oraș spre această parcare. Pentru a doua și închid cu ea, avem deja studii făcute și o să depun spre sfârșitul anului un proiect la Ministerul Dezvoltării. Pentru prima am renunțat la acea variantă mai simplistă cu un casator din două motive. Pe de-o parte, costurile relativ mari ale de personal și pe de altă parte, spun cu riscul de a supăra pe cei care au fost angajați acolo, neseriozitatea lor în a deconta toate sumele care ar fi trebuit să le încaseze de la cetățeni. Tot ca element de informare pentru telespectatorii, în municipiul Alexandria am identificat un inel central extrem de aglomerat. Acesta se află între străzile venind de la București, Cuza Vodă, strada 1 Mai, Negru Vodă și strada Tudor Vladimirescu. În acest perimetru regăsim foarte multe mașini, pe de-o parte sunt și instituții publice și pe de-altă parte sunt blocuri, mari aglomerări de locuitori, fiecare are mașina lui și sunt probleme. Introducerea parcărilor cu plată, sincer, nu este nu îmi produce mie și colegilor din administrația publică locală o mare satisfacție, însă am o problemă în plus. Din acest motiv am apelat la sistemele electronice de plată, dar și de identificare a celor care nu achită. Adică, stimați telespectatori, puteți plăti prin două forme. Fie la parcometru, care este un dispozitiv electronic. Un aparat, este efectiv un aparat. Este un aparat care îți dă o chitanță câte, exact. Fie prin telefon și aici iarăși cu două variante. Prin SMS, sau dacă nu doriți prin SMS, puteți printr-o aplicație electronică să faceți plata direct după card și intră în contul societății care administrează parcarea și care este societatea primăriei, să ne fie clar, nu discutăm de ceva privat. Da, se aceste parcări și târguri aparține 100% a Consiliului Local.
Eu v-aș ruga să, sigur, suntem la început, dăm drumul de luni după data de 2, o să fie cu siguranță și anumite inadvertențe, poate că toți posesorii de mașini până învață, până se obișnuiesc, o să fim ușor mai relaxați. Tocmai din acest motiv, pentru Riveran, cei care vor să-și încheie contracte anuale sau pentru agenții economici care au de gând să închirieze spații de parcare, o să lăsăm după data de 15, vedem și noi cum, văzând și făcând, ce probleme mai pot apărea. Eu aștept în continuare pe adresa primăriei, fie scris, fie prin e-mail la, avem pagina primăriei alexandria.ro și puteți office@alexandria.ro să transmiteți opinii, sugestii, pentru că regulamentul de funcționare al parcărilor este un regulament propriu, pe care putem să-l modificăm, cum am făcut și cu alte tipuri de reglementări interne. Da, cu cât identificăm anumite aspecte care categorii. Nu sunt normale sau în concordanță cu... Nu știu dacă nu sunt legale, sunt. Legale, clar. Dar putem, spre binele cetățenilor, să găsim și alte variante. Poate nu ne-am gândit la toate și e normal. Deși am încercat să copiem și de la marile orașe, ne-am pus mintea la contribuție și, mă rog, am adaptat și la specificul nostru, dar cu siguranță mai sunt elemente care pot... Da, cred că o problemă ar fi cu locurile de parcare pentru locatarii blocurilor. Acolo probabil că va trebui să se găsească vreo soluție. Înțeleg că nu mai au voie să parcheze. Nu, există o variantă și comentăm și de aia imediat. Ce vreau să mai spun, pentru a termina cu partea de preambul, am achiziționat o automacară, o mașină specială pentru ridicarea mașinilor parcate în locuri necorespunzătoare sau care ocupă un loc de parcare închiriat. Ea va funcționa tot printr-o societate a primăriei, Societatea de Administrare a Străzilor. Da. Cetățenii vor avea un număr de telefon, echipa lucrează 24 din 24 și nu doar pentru locurile de parcare, că o să regăsim și autoturisme oprite unde sunt indicatoare de restricție, mașinile abandonate, autoturismele care sunt supuse vânzării. Dumneavoastră avem aceste... ați declarat că aceste autoturisme ar trebui totuși ridicate din zona centrală a municipiului. Le vedem cu toții pe stradă când trecem, sunt exagerat de multe mașini de vânzare. Eu mai spun, nu știu dacă oamenii, cetățenii municipiului au... reținut, am mai spus lucrul ăsta, timp de 2 ani și jumătate, legea care permitea ridicarea autovehiculor după domeniul public a fost declarată neconstituțională și timp de 2 ani de zile n-am putut să acționăm. Începând cu acum câteva luni de zile, s-a reglementat, prin urmare avem procedurile, noi stabilisem în Consiliul Local ce se întâmplă cu mașinile abandonate, ce se întâmplă cu autoturismele supuse vânzării, n-aveam instrumentul să putem să intervenim, el a devenit operațional, mă rog, licitații reluate, nu intrăm în detalii, avem și această posibilitate în momentul de față să ridicăm mașinile și se plătește destul de mult ca să ți-o recuperezi. Revenim la parcările pentru cetățeni, persoane fizice, care sunt Rivera, care locuiesc în blocurile din jur. Dânsii pot accesa, bine, pot plăti zilnic, dacă vor să plătească zilnic, dar nu cred că la bani ies foarte bine. În schimb, pot apela la o formă de contract anual, contra unei sume de 600 de lei pe an, locul fiind asigurat. 24 din 24. 24 din 24. E multe, puțin putem comenta. Dar totuși, haideți să ne gândim că discutăm un contract pe o perioadă de un an de zile. Abonamentul. Contractul va fi încheiat pe număr de mașină. Ceea ce este important să știe respectabilii noștri cetățeni, dacă v-ați schimba mașina, în mod automat trebuie să comunicați societății acest lucru pentru a fi introdus numărul autovehiculului, număr de matriculare, dacă se schimbă, în baza de date. Ca punct de lucru, și asta e bine să știe toată lumea, aceste abonamente, aceste contracte se pot încheia cu societatea la sediul pieței centrale. Acolo este un birou, o să-l găsiți, discutați cu cine e de serviciu acolo și întocmiți aceste hârtii.
tot persoanele fizice, discutăm nu neapărat de... Da, vorbim de locatarii, da, din blocurile respective. Că deci locatarii din blocurile respective pot contra o sumă de 6 de lei să-și închirieze un loc de parcare. Din punctul meu de vedere, e un efort, că trebuie să plătești odată. Da, suma. Dar ca suma anuală, nu este. Dacă mergem pe 2 lei oră și facem înmulțirea sau pe 120 de lei pe lună, o să constatăm că sunt reduceri. Dar se face 24 din 24 sau există un anumit interval orar în care plata aceasta prin SMS sau la parcometru? Adică dacă cineva ajunge la parcometru, ora 8, poți să-ți iei o oră, două, trei. Am înțeles. Discutăm de componentă întreagă, da, de o oră, adică și multiplu de o oră. Nu... Cei care stau 20 de minute plătesc o oră. Sunt obligați să plătească o oră. Plătesc adică nu poți să mai stai nici măcar 2 minute pe un loc de parcare din zona centrală, unde sunt cu plată, fără să-ți achiți această taxă. Poți să stai un minut și să fii amendat. Depinde asta cât de aproape este echipa de verificare. Da, să, cine o să verifică, vă povestesc, da, și de lucrul ăsta. Dar să termin cu ceea ce înseamnă elemente de cost. Agenții economici care au spații comerciale și sunt terase și alte obiective, da, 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 economice, pot închiria de data asta locul, nu număr de mașină. Și am să dau un exemplu foarte simplu. E terasa Rovii, avem clinica medicală de la intersecția Filipescu cu Carpați. Pot închiria un număr de locuri anual. De asemenea, îi pot și lunar. Dacă cetățeanul care stă la bloc poate încheia decât un abonament pe un an, dacă vrea pe o perioadă mai mică, plătește 120 de lei pe lună, adică nu beneficiază de această reducere substanțială. Da. 120 ori 12, vedem unde ne duce. Față de 600 de lei. Rezervă anumite locuri. Vorbesc de agenții economici. Eu care stau într-o altă parte a orașului decât aici unde avem parcările amenajate, pot să-mi iau abonament de o lună, de un an, pot parca pe locurile de parcare cu plată contra sumei de 120 de lei pe lună, sau dacă vreau să-mi iau pe un an, pot să iau și eu 120 ori 12. Nu beneficiez de reducere. De acei 6 de lei, doar la cei care locuiesc în proximitatea locurilor de parcare. Asta ca să ne fie clar ce sume va trebui să achităm. Dacă n-am, în cele 2 minute a venit, am parcat mașina, a venit echipa de control, pentru că avem o echipă de control care au în dotare niște aparate speciale, vizualizează numărul și în timp real îți spune dacă a plătit sau nu a plătit. N-a plătit, se fotografiază, se înregistrează, trimitem, notificăm o amendă de 100 de lei, respectivul întârzie și mai mult, putem atunci, nu rețin niciodată, parcă după o perioadă de timp, da, e solicitată platforma să vină să o ridice. Aceste amenzi intră în bugetul local. Ele sunt date, poți să le plătești în 48 de ore la societate sau pot, după această dată, sunt predate poliției locale, intră în atribuțiile serviciilor specializate din primărie pentru recuperarea acestor creanțe, acestor amenzi. O va face poliția locală. Deci, prin poliția locală vom întreprinde demersurile pentru încasarea amenzilor. Dacă avem platforma de a ridica mașini și ți-a luat mașina, lucrurile se încurcă ușor, pentru că ați recupera mașina înseamnă 600 de lei o taxă stabilită prin Consiliul Local. Locația este la capătul orașului, lângă fosta topitorie. Avem, în cadrul societății de administrare a străzilor, cea care se și ocupă cu ridicarea, în curtea respectivă depozităm aceste autoturisme. Ceea ce trebuie să mai știți, respectabili cetățeni, pentru fiecare zi de staționare în acest parc, se mai plătește 100 de lei. S-ar putea să vă treziți cu un parc plin cu mașini foarte vechi, pe care nu mai vin să și le recupereze din cauza acestor 100 de lei pe zi. Care vor intra, apoi cetățeanul respectiv... Intrăm în toate celelalte proceduri legale. Mă gândesc, nu? Apoi aceste amenzi intră la impozit. Este evidențiate pe rolul titularului mașinii. Fiecare cetățean, de oriunde ar fi, are un rol fiscal.
Așadar, nu vă gândiți să vă lăsați mașinile acolo, nu știu, chiar dacă ele sunt foarte ieftine, să ne gândim că gata, mi-a ridicat mașina, nici nu mai e cazul să mă duc să o ridic, pentru că nu am de unde să plătesc suma asta foarte mare. Această sumă va fi mult mai mare peste, da, cumulează câte 100 de lei pe fiecare zi, în afară de taxa de 600. Eu sunt convins că nu o să ajungem acolo și aș vrea să fiu perfect înțeles și bănuiesc că și cei care ne privesc acum înțeleg rațiunea. Orașul este și nu Alexandria. Toate orașele, indiferent că destul de mari orașe, peste 400 de mii sau mari municipii peste 100 de mii sau cele de talia noastră, suntem sufocate de autoturisme și asta am mai spus-o, prețurile de achiziție la mașini de mâna a doua. Da, au scăzut foarte mult, foarte mult și foarte fiecare și-a luat și este bine că și-a luat. Eu nu comentez decât că realitatea, orașul nostru are 1100 de hectare, nu este o gumă să putem să-l întindem. Iar ținta mea ca primar și bănuiesc că orice om care dorește, mă rog, un trai civilizat aici, să avem o fluență a circulației în municipiu, să nu se creeze ambuteiaje și să circulăm, chiar dacă mai încet, dar să circulăm, să nu ne oprim. În cazul în care, nu știu, suntem blocați cu autoturismele în altă zonă din municipiul Alexandria, putem solicita platforma? Nu sigur știu că să da. Fim... Nu, ea va acționa, deci, nu doar pentru parcă. Doar pentru parcă. Nu, am zis, o mașină oprită undeva pe o stradă unde era interzisă oprirea, ea este ridicată. Nu. Multă lume m-a întrebat cum ați stabilit această valoare de 2 lei pe oră. Înainte de a ne uita ce tarife practică alte orașe, s-a făcut un calcul strict economic. Cât ne costă investiția cu o recuperare într-o perioadă de 15 ani, salariile celor care lucrează și, v-am zis, nu sunt foarte mulți oameni, nu sunt ca atunci, sunt mai puțin echipa mixtă, că trebuie să fie doi care verifică și de ce, vă mai spun ceva, stimați și respectabili cetățeni, să nu încercați să mituiți pe cei doi, cu ei o să avem un contract separat, refer la angajații societății care verifică, pentru că avem și o echipă de supracontrol, care va fi mereu alta și nu va fi din... Oamenii vor încerca întotdeauna să, nu știu, din eu le recomand să nu facă treaba asta, pentru că... Adică vom ajunge la aceeași vine... practică ca cea din trecut, unde, de care am vrut să scăpăm, cum vorbeați de corectitudinea celor care încasau, persoanelor care încasau, nu? Iar oricum recomand să nu utilizeze această formă nelegală, pentru că nu știi când vine supracontrol. Și atunci, sigur, omul părăsește locul de muncă în mod automat, dar și dumneavoastră, ca proprietar de mașină, vă luați amenda corespunzătoare. Chiar dacă ați dat un leu din cei doi respectiv lui angajat. Încercăm. Eu vă asigur pe dumneavoastră și pe toți alexandrenii că voi accepta orice fel de sugestie de modificare în bine a acestui regulament și a acestei activități. Haideți să spunem exact care sunt străzile unde sunt aceste parcări cu plată. Sunt două etape. Noi ne aflăm în etapa întâi, care cuprinde în acest inel central străzile cu cea mai mare aglomerare și mă refer aici la strada Carpați, strada Brâncoveanu, strada Piesii, cum o știm, strada Filipescu, cea cu școala 3, strada Doja, Gheorghe Doja și Independenței, cea care este paralelă cu Dunării. Urmează în etapa a doua, sunt în total 322 de locuri de parcare, dacă nu greșesc, și în etapa a doua o să ne extindem și în cealaltă parte a inelului central aglomerat, 195 de locuri de parcare intenționăm, dar să îi dăm drumul, să vedem și cum funcționează, da? După care o să continuăm aici. Sunt solicitări și pentru Spitalul Județean și acolo vom interveni, dar tot în etapa a doua nu acum. Etapa a doua însemnând cam când preconizați că o să... Anul acesta, vedem și, de la anul, sau vedem mai întâi vedem și ce încasări sunt, pentru că banii ăștia merg în mare parte în capitalizarea viitoarei investiții. Cam tot ce a fost până acum se ridică undeva la vreo 200 de mii de lei, 2 miliarde de lei vechi. Da? Putem să o facem anul ăsta, o facem. Va fi mult mai ușor. De ce? Pentru că am bătătorit un drum, am văzut ce trebuie făcut eu. Colegii care s-au ocupat și etapa a doua va fi mai rapidă. Vedeți care este opinia cetățenilor? Bine, știți că cetățenii nu ar să fie prea încântați.
în mare parte. Ba, eu nu cred că sunt și cu siguranță vor fi oameni care vor spune cine dă cu plăcere un leu din buzunar, dar faptul că va fi cât de cât ordonată, așezată și până la urmă normală o asemenea activitate, cred că trebuie să acceptăm cu toții, nu? Trebuie să mergem spre înainte, nu spre balcanism, asta am spus-o mereu, spre civilizația urbană pe care ne dorim cu toții. Bine, și mai ar fi de adăugat faptul că cei care vor să se informeze mai bine pot să verifice acest regulament, nu, al parcărilor cu plată, pe site-ul primăriei municipiului Alexandria, unde se găsesc de altfel toate hotărârile de Consiliul Local și multe alte documente care poate interesează. Municipiul a făcut multe dezbateri publice. Prezența cetățenilor a fost relativ redusă la altele. Ei, aici, la dezbaterea publică a acestui regulament, a fost. Au fost cetățenii. Deci impact are și va avea. Poate și negativ, dar e a treia oară când vă rog, stimații concetățeni, să înțelegem că trebuie să facem lucrul ăsta. Dacă nu aveam atâtea mașini, dacă nu existau aceste blocaje, să spun așa, n-avea niciun rost, pentru că nu este încă o atribuție în plus, încă o activitate care trebuie urmărită atât de mine ca primar, cât și de alți salariații angrenați în acest sistem. Am vorbit despre aceste parcări. Acum am văzut că în ultima perioadă în municipiul Alexandria au apărut noi camere de supraveghere. Am fost, cred că, prima localitate din România care am beneficiat de fonduri europene pentru asemenea investiție. Am semnat contractul în anul 2008, dacă nu greșesc. Efectul îl consider ca fiind extraordinar. Mă refer la investiția de videocamere. Nu neapărat că mi-am dorit sau ne dorim să supraveghem, dar a scăzut gradul de infracționalitate. Instanțele de anchetă și de judecată au utilizat peste 450 de imagini, au contribuit la rezolvarea unor spese juridice. Cele pe care le-am luat acum sunt mult mai bune. Mult mai. Le-ați schimbat pe cele vechi sau ați venit cu altele noi avem undeva, am și schimbat. Într-o locație am și schimbat în alte zone, pentru că au trecut cei 5 ani de la investiție și putem interveni acum pe acest obiectiv. Timp de 5 ani n-aveam voie să... Ceea ce este important de știut și cu siguranță crește gradul de utilizare al poliției, să zicem, al procuraturii sau al instanțelor, aceste camere înregistrează panoramic, adică înregistrează 360 de grade. Chiar dacă eu, operator la pupitru, la centrul de comandă, focalizez să văd, nu știu, o intersecție sau o parte a intersecției, în server se descarcă imaginea pe 360 de grade. Am avut situații când au fost solicitate imagini și, din păcate, în acel moment camera era direcționată într-o altă direcție și nu aveam, sau nu au fost posibilitatea. Da, vreau să extind lucrul ăsta, nu dintr-o dorință de a supraveghea ce se întâmplă. Sunt 42 de camere, adică nu vă imaginați că și mai avem parcă 45 în pădurea Vedea. Nu-mi doresc și nimeni nu-și dorește să ținem, nu știu, ochii ațintiți pe ceea ce fac cetățenii, dar... Păi pe spațiu public trebuie să ai grijă ce faci, nu știu, nu poți să faci chiar orice în spațiu public, nu? Chiar fac, și cetățean. Fac o paranteză, cel puțin în perioada de când eu conduc acest oraș, să știți că gradul de civilizație, nu neapărat datorită mie, eu am schimbat mentalități, spiritul civic s-a dezvoltat, vandalizarea bunurilor publice a scăzut. Curățenia mult mai bună prin oraș, prin faptul că nu mai facem gunoi. Nu știu, poate și camerele au contribuit aici. Nu vreau să le dau doar rolul de dovadă în instanță. Și apropo de chestia asta, că au fost comentarii pe... Că se schimbă... Că nu vor mai fi... Nu vor mai fi acceptate, da. Cine citește varianta aprobată de Parlament, camerele video sunt, mai ales când ele sunt girate de autoritate publică, cum este primăria, sunt acceptate și au fost acceptate și până acum ca dovezi în instanță. Deci, chestiunea, manipularea care era acolo pică și
Mai am depus, nu știu, noi am colaborat cu poliția și la capitolul parcării, și aș vrea să menționez lucrul ăsta, și la capitolul montare videocamere am ținut foarte mult, de fapt, au stabilit locațiile cei de la Poliția Municipală și mi se pare corect să fie așa, pentru că ei știu locurile unde fie că se întâmplă accidente de circulație sau infracționalitatea măruntă e ușor mai ridicată. O să propun, mi-am propus și o să încerc până la sfârșitul mandatului, că nu este principala urgență a orașului, să montez în zonele periferice, acolo unde se aruncă foarte mult gunoi. În locuri nepermise. Mult mai puțin decât în trecut. Anii 2008-2009, dar ne confruntăm cu această atitudine necivilizată. Să ducem, avem grob de gunoi pentru moloz, cu toate astea duc și acolo moloz, avem posibilitatea să ducem la ghernele de gunoi și ducem pe câmp. Acolo e o chestiune tehnică înțel mai delicată, dar sunt soluții, variante informatice de transmitere a mesajului prin unde radio, neavând sursă de curent. Există panouri fotovoltaice, nu sunt nici foarte scumpe, dar ținând cont că noi cheltuim undeva la 600-700 de milioane de lei pe an să facem curățenie în zona periferică, cred că în 2 ani de zile ne scoatem investiția. Da, se merită investiția. Să investiți, da. Toate orașele mari au asemenea sisteme de supraveghere video și efectul, repet, este unul benefic, utilizat și s-a dovedit, atât de instituții. Da, atâta timp cât s-a dovedit că e benefic și că a dat rezultate, e firesc să fie până la urmă montate și în alte zone, așa cum spunea și dumneavoastră. Dar nu să exagerăm, adică nu îmi propun da. Să... Am văzut la cele mai multe ședințe de Consiliu Local s-au aprobat anumite investiții la unitățile școlare din municipiul reședință de județ. Reabilitați, modernizați, care sunt intențiile în acest moment? Sau pe, acum a venit vacanța, nu? Mare parte din lucrări mă gândesc că le faceți pe perioada vacanței, cât școlile sunt închise. Și da și nu. Am promis în 2016 că investițiile majore, de altfel cam tot ceea ce am făcut până acum și ceea ce fac și în continuare împreună cu echipa de consilieri, au ca public țintă tineri, copii, tineri, adolescenții și familiile tinere. Da, școlile trebuie și mi-am propus ca la sfârșitul mandatului să nu mai avem unitate de învățământ, fie că vorbim preșcolar, școlar sau liceal, ca nivel, să mai aibă probleme majore privind funcționalitatea. Sigur, actul de învățământ se ocupă inspectoratul școlar, Ministerul Educației. Da. Eu vorbesc de ceea ce înseamnă condițiile din școală, de ceea ce înseamnă confortul, dar și curtea școlii. Plecând de la această promisiune, am depus pe Programul Național de Dezvoltare Locală 15 proiecte. Dintre ele, 11 se referă la unități de învățământ, pentru care avem asigurată finanțarea. La 5 dintre ele avem și contracte semnate cu constructori. Celelalte se află în faza de evaluare, pentru că am scos la pachet proiectarea și execuție. De asta spun și da și nu pe timpul verii. Nu știu dacă toate unitățile de învățământ care sunt incluse în acest program național vor începe în vacanță lucrările, dar ele vor fi, împreună cu directorul unităților de învățământ, organizate aceste lucrări în așa fel încât să se producă concomitent actul de învățământ și cu lucrările de construcții montaj, ele ne fiind doar niște banale reparații. Discutăm și de infrastructură, de rezistență, de reamenajări, iar la grădinița 10 discutăm de încetarea activității în acest corp, pentru grădinița că vom demola, eu în creangă cu Dunării. Noica, pardon. Da, Tudor Vladimirescu cu strada Dunării. Corpul care are statut de monument istoric rămâne, restul se demolează și se construiește un P+1 modern, așa cum am
o altă promisiune pe care am făcut-o, fiecare credință să aibă sală de sport și sală de mese separată. Și am câteva obiective care au fost făcute, altele care se află în cadrul acestor proiecte și, sigur, din investiții din bugetul local. Se mută grădinița la... A fost o discuție pe care a purtat-o viceprimarul Augustin, chiar l-am obligat să facă. Da, noi am avut în emisiune și am discutat puțin despre investițiile din universitate. Și până la urmă au fost mai multe puncte de vedere, dar hai să spunem că o majoritate calificată au fost de acord să mutăm în căminul, fostul cămin al liceului agricol, de altfel avem și lucrurile de amenajare, de adaptare acelor spații la învățământul preșcolar. Sunt condiții acolo pentru că am înțeles că au fost probleme cu DSP-ul. Nu au fost. DSP-ul a ridicat niște probleme, nu a trebuit să impuse de lege, nu a trebuit să le respectăm, nu. Probleme nu sunt. Spațiul este adecvat pentru astfel de activități. Categoric, iar investițiile pe care le-am făcut, chiar dacă sunt cu caracter temporar, pentru că odată cu finalizarea lucrărilor de la grădinița 10 de construire, vor reveni evident, în aceste spații. Iar acolo adaptăm grupurile sanitare, adaptăm ceea ce înseamnă partea de parchet și așa mai departe, condițiile unei grădinițe, unde copiii stau în ciorapi. Partea de dormit nu o să fie cum era în grădinița veche, o să avem niște pătuțuri pliante și așa mai departe. În rest se va lucra cum la grădinița 4, nu avem probleme că o să începem întâi cu fosta creșă, reabilităm, după care mutăm activitatea în creșă până când se repară grădinița, școala 4, școala 5, școala 6, școala 7, începem cu o aripă, cu o parte. Să zicem că singura problemă a fost aici la grădinița numărul 10, a trebuit să mutați. Aici a trebuit să găsim o altă locație. Bine, mai avem așa, ca să putem să facem grădinița la parter, când duceam copiii la etaj. Am mutat și cabinetul medical școlar de la liceul agricol, l-am dus la la Colegiul Național Ghica, acum funcționând și cel dentar și cel de medicină generală. Nu e nici foarte greu, mă bucur că au fost partenerii de dialog înțeles, pentru că până la urmă deranjăm generația asta de copii. Sau părinții care vin și merg pentru în altă parte. Pentru ce perioadă o să fie mutat acolo grădinița? 18 luni. Dar trebuie să gândim viitorul. Următorii copii, care o să vină peste 2 ani la grădinița numărul 10, vor avea, în primul rând, o structură sigură. Acolo era grad seismic 1 și a trebuit să o radem, să o dărâmăm. Trebuie să acceptăm anumite, eu știu, stări de disconfort. Dacă ideea e nobilă și dacă finalitatea în timp demonstrează că a fost o inițiativă bună. Avem prinse unități de învățământ și pe programul operațional regional dedicat reședințelor de județ, unde spune grădinița numărul 9, liceul industrial tehnic, adică cam tot ce înseamnă unitate de învățământ, mai puțin școala Mihai Viteazu, unde e pe o altă axă, pe axa 3, vedem ce va ieși și acolo. Sper ca la, din punct de vedere al clădirilor, să nu mai avem, sper, îmi dorești pentru asta, mă străduiesc. Pot să fac o paranteză mare, să-mi cer scuze față de cetățeni că am stat mult mai puțin decât în alți ani pe stradă, la dumneavoastră în cartiere. A fost nevoie această perioadă de un an și jumătate să stau alături de echipele de lucru din primărie, pentru că volumul foarte mare, sigur, concentrate în asta e, suntem o țară cu birocrație maximă, dar volumul mare de muncă a fost în această perioadă. Și dumneavoastră știți cum e. Stai lângă oamenii, mai încurajezi, mai cerți, mai pupi ca pe copii, nu? Da. Cam asta ar fi la școli. O să avem multe lucruri în ceea ce înseamnă școli. Continui cu ceea ce mi-am propus, terenul de sport. Și nu va mai fi școală generală sau liceu să nu mai pe teren de sport, săl de sport pentru unități de învățământ, deci nu terenul care le facem, săl de sport prin Compania Națională de Investiții, o să mai avem la școala 4 și liceul agricol.
Începe în această vacanță, va începe lucrarea de semna contractul, licitația susținută pentru reabilitarea căminului de la Liceul Pedagogic Mircea Scarlat și discuțiile care le-am avut cu conducerile unităților de învățământ la nivel de municipiu, dar în special cu pedagogicul, să avem și noi un cămin bine pus la punct, cu regim hotelier corespunzător. Da, știm că se mai cazează acolo, nu știu, când vin elevi sau tineri din alte județe să participe la diferite concursuri sau așa, cam mare majoritate acolo se cazează. Dar și de la alte licee. Dar și de la alte licee, da. Să aibă posibilitatea să fie cazați în condiții hotelier, repet, de cea mai bună calitate. Sunt multe, o să cam răscolim orașul în perioada următoare. Îmi cer scuze și pentru părinți și pentru dascăl și chiar și la copii, că atunci când se va lucra, trebuie să fim ușor mai atenți, având șantierul lângă noi, e vorba de acces, e vorba de că să fie un acces sigur pentru copii, să nu ne jucăm, să nu intrăm în zona respectivă. Centru multifuncțional pentru tineri, se lucrează? A fost o perioadă mare de timp în care nu s-a lucrat, au venit, nu se lucrează cu toate pânzele sus, neînțelegeri tot birocratice între ceea ce înseamnă proiectant, constructor și avizator de siguranță la incendiu, variante modificate. Am înțeles la ultima discuție de acolo o săptămână că s-a căzut la pace și vor continua lucrările. Sunt depășite termenele? Depășite. Cu mult. Cu mult. Dar nu pot fi imputate. Repet, au apărut modificări legislative ulterioare și constructorul este cel mai dornic să termine mai repede, pentru că nu doar că a rămas agățat, dar asigură pasă, asigură și are materiale care nu sunt puse în operă și care pot fi deteriorate sau pot fi furate și așa mai departe. Ne costă mai mult întârzierile? Nu. În privare nu de la noi, de la CNI. Nu municipalitatea. Da. Va fi o valoare mai mare. Per total va fi devizul mai mare pentru aceste lucrări care nu au fost prevăzute inițial și care nici nu puteau fi gândite la vremea când proiectul l-a făcut municipiul. Alexandria a făcut proiectul. Avem cartierele unde se lucrează. Cartierele, vreau să următoarea întrebare, că au fost și aici discuții, că se taie copacii, nu mai vorbesc, se taie copacii. Mă întrebați dumneavoastră. Nu tăiem, închidem spațiile verzi, punem asfalt, nu punem asfalt. Dragi cetățeni locuitori ai celor patru cartiere unde lucrăm, v-am informat și de deranj, că va fi deranj, da? Și a fost. Am încercat să etapizăm, să nu deranjăm tot cartierul. Începând toamna, știam că nu o să putem lucra în continuu și a venit iarna, mă rog, am dat drumul la lucrări. Am participat efectiv la niște faze determinante pe care le-am blocat și am impus constructorului să respecte rețetarul și devizul, pentru că efectul în timp ar fi fost rău, am văzut că au făcut, sau mă rog, lucrează la chestiunea asta. Legat de arbori, deschid o paranteză și vă spun că municipiul Alexandria se numără printre, nu știu, dacă primele 10, în orice caz, în primele 15 localități din România care avem asigurat, sau foarte aproape, cei 26 de metri pătrați pe cap de locuitor spații verzi. Adică la capitolul că am fost acuzat că sunt criminal de pomi, că de asta vă și întreb, s-au purtat nenumărate discuții în oraș. Este optica dânșilor, eu am încercat să dau răspunsuri pertinente. Într-un cartier nu au ce căuta, spun cei care se pricep, peisagiștii, arhitecții, nu au ce căuta pomii fructiferi, pentru că ei au de regulă rădăcini care se întind pe orizontală, o durată de viață mică și nu asigură, în afară de fructe care sunt, sunt bune, nu asigură acel termen lung, acea umbră pe care o căutăm cu toții, cu atât mai mult cu cât mulți dăunători și găsesc aici locația, o mii și așa mai departe. Pe de altă parte, specialiștii în domeniul silvic au indicat anumit tip de arbori care trebuiesc plantați acolo, de regulă cei cu rădăcină pivotantă, că altfel într-un, nu știu, în 5 ani, în 6 ani, ridicăm trotuare, ridicăm borduri, afectăm partea carosabilă. Am avut o țintă și
Această ținta mea clar nu a corespuns dorințelor a unor cetățeni din aceste cartiere. Și anume să creăm cât mai multe locuri de parcare, apropo că vorbim de parcare. Da, da, da. Deficitul în cele patru cartiere era de 602 locuri. Adică am luat toate mașinile matriculate, doar cele pe România, pe cele care sunt Spania, parcă nu le știm. Da. Ne-am uitat pe planșe câte locuri de parcare erau înainte, câte rezultă în urma proiectului. Sunt 424, dacă nu mă înșel, de noi locuri de parcare înființate în aceste patru cartiere. Și vorbim despre de cartiere de la Vladimir Mirescu până la strada HSC, stânga și dreapta, strada Libertății, strada Negru Vot. Asta e urgența noastră și va fi, mulți ani de aici încolo, problema parcărilor va fi. Chiar dacă am fost nevoiți să tăiem și arbori sănătoși. Dar lucrul s-a făcut cu respectarea condițiilor cerute de lege, și anume avizele de la Silvic, de la Mediu, adică nu s-a tăiat haotic. Sau eu așa știu că s-au întâmplat lucrurile. Vor fi replantați. Vor fi puși în toamna aceasta de către firmele care lucrează acolo, pe baza devizului și a tipului, a specificului, a soiului, parcă soiul se numește, sau da, de arbori, tipuri de arbori vor fi plantați. În deviz nu sunt prinși arbori ca degetul, mă refer la tulpină. Sunt arbori ușor dezvoltați la 3-4 ani vârstă. Nu vor fi replantați pe aceleași locuri, dar în principiu vor să existe și în zonele respective arbori. Categoric. Deci categoric, operațiunea din toamnă, arborii nu se plantează în orice perioadă a anului, vor asigura umbra necesară pentru un climat corespunzător în curtea noastră. Mereu am spus, cartierul este curtea noastră și trebuie să ne simțim bine în curtea noastră. Sistemul de iluminat, zonele de socializare, locurile de joacă, odată ce se vor finaliza, am credința că locatarii acestor cartiere își vor schimba, cei care au avut o opinie negativă, și am primit mesaje personale, unele mai decente ca exprimare. Altele mai puțin. Dar nemulțumirile sunt normale, fiecare vede într-un anumit fel sau este afectat într-un anumit fel. Nici nu puteam să nu deranjăm. N-aveam cum. Sunt lucrări de infrastructură, sunt lucrări de săpături, de canalizări pluviale, iar și o cerință a mea expresă să nu mai băltească apa pe acolo. Sunt foarte mulți bani. Cele patru cartiere se ridică la 110 miliarde de lei, adică discutăm de bani, de foarte mulți bani, bani. Și din acest motiv, exigențele mele vor fi foarte mari și firmele constructoare știu lucrul ăsta. Când sper se finalizează lucrările? În acest an. Anul acesta. Vreau să îmi spuneți câte ceva și despre zona pietonală, strada Libertății. Această zonă pietonală, cred că am mai discutat despre ea și cu siguranță ați mai spus câte ceva, că avem niște proiecte de reabilitare și a acestei zone. Cred că se întâmplă cel puțin o dată pe săptămână să ies cu copilul și să aud în stânga, în dreapta discuții despre zona asta, despre reabilitarea acestei străzi. Axa 4 a programului operațional regional e dedicată reședințelor de județ. Noi nu concurăm cu nicio altă capitală de județ. Avem o sumă prealocată, funcție de populație, avem 21 de milioane de euro, dar prin ghidul de finanțare negociat, discutat de guvernul Cioloș, nu fac politică, nu discutăm de politică. Nu, nu, pe în anul 2016 s-au negociat axele cu Bruxelles. Nu prea avem voie să facem ce vrem noi. Adică obiectivele de investiții trebuie să fie încadrate în. Noi am mai reparat, linii. Am văzut că ați mai reparat pe aici. Nu, pietonalul se face. Pietonalul este eligibil, adică poate fi inclus și este inclus în cadrul proiectelor. Eu aveam de gând să ne axăm mai mult și pe infrastructura rutieră, adică orașul nostru, acum lucrăm în cartierul Veterani, mai am trotuare pe două capete de străzi de pus și Mircea cel Bătrân la calea ferată de la 1 mai spre fabrica, acolo nu pot să intervin. Da. Nu pot, pentru că s-au extins cu casele și discutăm de urbanizarea orașului la capitolul infrastructură, dar mare parte din stratul rutier este deteriorat, e făcut mai de mult.
plus canalizări care s-au lăsat în timp. Da, apa a tocat. Chiar zilele astea am putut să vedem cu toții... Da, o groapă semnalizată cu, la început cu o creangă. O creangă și așa mai departe, da. Da. Eu așa aș fi gândit și așa mi-aș fi dorit. Din păcate, Uniunea Europeană, pentru ei bine, pentru noi, discuția am avut și cu primarii de orașe în cadrul asociațiilor municipiilor. Au un anumit standard de dezvoltare și ei finanțează acum doar piste de bicicletă și transport în comun electric. Și în regulă. Da, ei și-au rezolvat problema infrastructurii. Da, ei nu mai au probleme. Prin urmare, noi suntem, dacă vrem să tragem suma asta și pentru aceste obiective, adică pentru piste de bicicletă, autobuze electrice și zona pietonală care intră în cadrul ghidului de finanțare, avem alocate 17 milioane de euro. M-aș bucura să putem să o consumăm, dar nu o să putem să o consumăm. Mai mult de 10 autobuze electrice nu o să putem să achiziționăm, că nu avem... Da, exact. Trebuie să le demonstrezi trasee, încărcare și așa mai departe. Pistele de bicicletă le facem, o să vin într-o dezbatere publică și poate dumneavoastră, cum aveți agenda liberă, să mă chemați să prezint traseele prin pistele de bicicletă care vor duce la, vor lega toate intrările în oraș, vor avea și acces sau aduce accesul cetățenilor către societatea Coiu și către Parcul Pădurea Vedea. Dar vom deranja traficul rutier pentru că voi fi obligat în anumite porțiuni destul de mari să luăm o bandă de circulație din cele patru, mă refer la Dunării București. Lăsând, am găsit o variantă, să lăsăm spațiu de parcare pe acest bulevard, pe Dunării și pe București, dar nu pe trotuar, va fi pe carosabil, pe prima bandă, urmând ca o pistă de bicicletă să fie făcute jumătate pe trotuar, jumătate pe prima bandă, cu rândul de stâlpi între cele două sensuri de mers cu bicicleta. Când vom veni? Avem termen de depunere a proiectelor decembrie 2018, după care se intră în evaluare, licitații și așa mai departe. Da, deci mai avem pietonalul ceva intră, de o să mai avem și niște, ne-am propus și se finanțează stații de biciclete, de unde poți să-ți iei bike sharing-ul, se numesc ele, îți iei bicicleta, te-ai dus la, nu știu, da, la Kaufland, și ți-ai făcut, te întorci, da? Sau vreau să mă duc în Peco, nu mă mai întorc din Peco, am luat bicicleta, m-am dus în Peco, o las acolo, tot în cadrul unui stand amenajat și asigurat, acolo discutăm sisteme de siguranță. Cred că trebuie să ne obișnuim să mergem cu bicicleta și dacă occidentalii au făcut-o, au făcut-o și datorită unor rând. Nu știu dacă neapărat de civilizație, face bine la corp și până la urmă cred că dincolo în Occidentul pe care ne dorim cu toții, tot aglomerarea mare de mașini i-a forțat într-un fel să dezvolte această variantă de circulație. Ar mai fi foarte multe de spus, nu? Aveți multe proiecte multe și investiții. În lucru, însă spațiul emisiunii... Aș vrea și m-am bucurat, două secunde mai spun, m-am bucurat de concursul Inspectoratului Județean de Poliție, al Jandarmeriei, al Inspectoratului Situații de Urgență pentru acțiunile pe care le-am promovat împreună cu aceste instituții în educarea tinerilor. Nu doar pentru activitatea semaforul, când educația rutieră. Poate cea mai importantă dintre ele a fost cea legată de utilizarea internetului și de faptul că mulți copii sunt molestați. Victimele psihic, azi. Da. Cyberbullying, bullying, bullying, da, nu, au fost acele campanii, și mă bucur că sunt sute de copii pe... și părinți și profesori care începem din toamnă, asta vreau să le spun. Și mai venim cu o noutate din toamnă, cu un centru de prevenire a criminalității, în sensul criminalitatea nu înseamnă neapărat luarea de viață, da, dar da, ferește. Da. Înseamnă tot o formă tot de educație, de identificarea tuturor formelor prin care noi putem fi afectați noi cetățenii, da? Fie în acel nenorocit de telefon, de regulă oamenilor în vârstă primesc, da, cu accident, metoda accidentul. Fie în modul în care trebuie să ne comportăm în zonele aglomerate pentru a nu fi furați din buzunar copii, atent. Adică încercăm prin această formă să dezvoltăm prevenția. Da.
Așa cum ziceam, ar mai fi multe de spus, însă o să mai avem ocazia și pe viitor să ne prezentați proiectele dumneavoastră și chiar ce s-a realizat din toate aceste proiecte. Vă mulțumesc încă o dată pentru că ați acceptat invitația. Vă mulțumesc și dumneavoastră, dragii telespectatori, că ne-ați urmărit. Până data viitoare, vă doresc numai bine. La revedere!